Bine v-am regăsit, dragii mei, la o nouă întâlnire în curtea școlii, aici, la Bucovina TV. Ne revedem astăzi într-o zi de sărbătoare, o zi foarte frumoasă și din punct de vedere meteorologic, de care sperăm că ați profitat. Dacă sunt însă printre dumneavoastră telespectatori fideli care ne urmăresc și în seara aceasta, le mulțumim, pentru că v-am pregătit o ediție interesantă cu invitați în direct. De data aceasta, reprezentanția unei instituții care... supervizează, să spunem așa, activitatea educațională din județul Suceava, reprezentanta Inspectoratului Școlar Județean, așa cum spuneam, al județului Suceava. Vom discuta împreună cu el despre ceea ce înseamnă coordonare, dar și îndrumare a activităților, bineînțeles, în beneficiul elevilor. Pentru că educația, așa cum am spus-o întotdeauna, trebuie să fie direcționată doar în beneficiul celor care trudesc pe băncile școlii. Dar până la întâlnirea cu invitatul din seara aceasta, vom urma parcursul firesc, așa cum v-am obișnuit, vom face o scurtă trecere în revistă a zilei de 14 octombrie de-a lungul istoriei, apoi vom aduce câteva informații din domeniul educației referitoare la evenimente care s-au petrecut sau sunt în derulare. Vom continua cu întâlnirea în direct din seara aceasta, apoi cu un talent mare la vârstă mică, o fetiță talentată va fi prezentă în curtea școlii în seara aceasta, pentru ca pe final să ne reîntâlnim cu povestea la minut. Și în seara aceasta sunt alături de noi Alexandria Librării, cele care ne ajută să stimulăm copiii să citească. Va exista și în seara aceasta o carte drept premiu, de aceea voi invităm până la ora 19:15 să sunați la numerele de telefon care sunt afișate pe ecran. Primul dintre dumneavoastră care va avea norocul să sune va câștiga o carte pe care o să vă prezint mai târziu. Începem cu calendarul zilei de 14 octombrie și am să vă spun că în anul 1465 era prima mențiune documentară a Bucureștilor, care ședință domnească a lui Radu cel Frumos, domnul țării românești. În anul 1789, tot într-o zi de 14 octombrie, pentru prima dată se proclama Thanksgiving Day. În urmă cu exact 114 ani, pentru aceia care sunt pasionați de domeniul interpretării viselor, apărea pentru prima dată această carte, Interpretarea viselor, a psihologului Sigmund Freud. Să mai spunem că în anul 1964 era decernat premiul Nobel pentru pace celui mai tânăr laureat, Martin Luther King. Să vedem pe cine sărbătorim pe 14 octombrie. În anul 1777 se năștea Costache Conachi, poet român, pe care sperăm că au auzit cei din curtea școlii. În anul 1853 se năștea un artist de care cu siguranță ați auzit, pentru că s-a născut aici în zona noastră. Este vorba de Ciprian Porumbescu, compozitorul român cu care ne mândrim. Pentru că în anul 1955, pe 14 octombrie, să marcăm o nouă altă zi de naștere, de data aceasta unui politician român, este vorba de Ion Giurăscu. Așa cum spuneam, ziua de 14 octombrie este o zi de sărbătoare pentru toți creștinii ortodoxi și astăzi se sărbătorește Sfânta Parascheva. Urăm tuturor celor care sărbează astăzi onomastica la mulți ani aici din curtea școlii și multă sănătate. Să mai spunem că tot pe 14 octombrie se sărbătorește la nivel internațional ziua standardizării. Alte sărbători în această săptămână, pe 15 octombrie, ziua internațională a nevăzătorilor și ziua mondială a femeilor din mediul rural. Pe 16 octombrie marcăm ziua mondială a alimentației, pentru ca pe 17 octombrie să sărbătorim ziua mondială de eradicare a sărăciei. O altă sărbătoare, până la următoarea noastră întâlnire, pe 20 octombrie, ziua internațională a osteoporozei. Cam atât legat de ziua de 14 octombrie, de sărbătorile care se apropie. Să mulțumim, înainte de a trece mai departe, salonului de coafură Perfect Style, cel care sprijină în fiecare săptămână emisiunea noastră, în special doamnei Maria Ciobanu, și să mulțumim librăriilor Alexandria Librării, de fapt, corect, cele care ne oferă în fiecare
zi de marți, în fiecare după amiază de marți, o carte frumoasă. Ediția trecută vă ofeream o carte care o avea ca personaj principal pe Lola. Astăzi e o altă carte, la fel de frumoasă și interesantă. De data aceasta, Lola devine faimoasă. E o carte pe care o pot citi, nu numai fetele, o pot citi, spun eu, și băieții cu plăcere. O puteți oferi drept cadou, așadar cei care, cel câștigă, să spunem, telespectatorul care va suna primul, va avea ocazia să răsfoiască, să citească seara înainte de culcare peripețiile prin care trece Lola, o fetiță, o copilă care trece prin tot felul de întâmplări frumoase, așa cum se întâmplă în copilărie. Sperăm să fie o lectură plăcută care să vă incite, așa cum spuneam, să citiți cât mai mult și pe viitor. Trecem mai departe cu câteva informații din domeniul educației și am să revin la un subiect pe care tot l-am discutat, legat de manuale, manuale digitale pentru clasa 1, pentru clasa 2, ba sunt, ba nu sunt manualele. Se pare că ultima informație, drept ca sigur, luna noiembrie, termenul în care manualele vor ajunge pe băncile elevilor. Este vorba de manualele de matematică pentru clasa 1, limba română și matematică pentru clasele 1 și a 2, limba engleză și limba maghiară. Se pare că doar abecedarul de clasa 1 nu va ajunge pe băncile școlarilor în noiembrie. Mi-aș dori să încheiem o dată pentru totdeauna acest dute vino al manualelor și, într-adevăr, în noiembrie să existe manualele. Nu a fost prevăzut un termen limită de livrare a manualelor în acest acord cadru. E un document general cum vom lucra în următorii 4 ani, cât vom tipări manualele selectate și așa mai departe. Săptămâna viitoare, Ministerul va trimite în toate școlile manuale pentru ca fiecare școală, fiecare cadru didactic să decidă ce manual alege. Apoi, în funcție de comenzi, se vor semna cu fiecare editură contracte de furnizare. Sunt explicații oferite de domnul Cosmin Mălureanu, managerul uneia dintre editurile care au câștigat licitația. Așteptăm să se confirme această informație și să avem în noiembrie, într-adevăr, manuale pe bănci. Nu doar manualele se lasă așteptate, se pare, de către elevi în acest an școlar 2014-2015, ci și fructele din celebrul program Cornul și Laptele. Cornul a ajuns pe bănci, laptele a ajuns, uneori nu numai pe bănci, pentru că nu sunt toți elevii, se pare, atât de încântați de acest program sau nu profită, să spunem așa cum ar trebui, de acest program. Dar fructele încă nu au ajuns. Se pare că vor ajunge abia în ianuarie, pentru că programul acesta continuă. Dar în fiecare an se întâmplă ca să existe câteva luni la început de an școlar în care fructele nu sunt prezente. Am văzut mulți elevi care chiar și-ar fi dorit fructele, să vedem dacă în momentul în care ajung pe băncile școlii, ele chiar vor fi consumate. Pentru că se încearcă, nu, de fiecare dată, o educație în spiritul unei alimentații sănătoase. Acum că nu sunt, lumea e nemulțumită, când vor fi în școli, o să vedem dacă vor profita, așa cum spuneam, elevii de fructe și le vor și consuma. O altă informație de data aceasta din domeniul sindical, Uniunea Județeană a Sindicatelor pentru Educația Suceava a solicitat angajaților din învățământul preuniversitar, membrii de sindicat, să facă propuneri pentru modificarea contractului colectiv de muncă, propuneri ce vor fi înaintate către Federația Sindicatelor din Educație, Spiru Haret. Domnul Traian Pădureț spune, față de faptul că în data de 2 noiembrie expiră contractul colectiv de muncă unic la nivel de sector de activitate învățământ preuniversitar, iar Ministerul Educației nu a inițiat negocierea colectivă cu cel puțin 45 de zile înainte, 45 de zile calendaristice, spuneam anterior, expirarea acestuia, printr-o adresă comună înregistrată la Minister, Federația Sindicatelor din Educație, Spiru Haret și Federația Sindicatelor Libere au solicitat începerea negocierii colective. Acest contract este un document destul de important pentru toți cei ce lucrează în învățământ, chiar foarte important. Ultimul contract a fost semnat în 2011. Probabil că se va reuși semnarea
o nouă, așa cum spuneam, negociere și semnarea contractelor de muncă, pentru că sunt necesare, în ele fiind diferite prevederi legate de condițiile de muncă, de consiliile de administrație, relațiile și raporturile de muncă din sistemul de învățământ. Haideți să vedem și ce concursuri care se adresează elevilor, cadrelor didactice, cursuri de formare se preconizează în viitorul apropiat. Aflăm de pe site-ul dedicat educației formale și non-formale al Inspectoratului Școlar al Județului Suceava că este anunțată o competiție Europass de videoclipuri virale 2014, o provocare lansată celor ce își doresc să câștige o excursie într-un oraș preferat din țări ale Uniunii Europene. Premiile sunt, spun eu, stimulative. Premiul întâi, așa cum spuneam, este o excursie. Premiul 2, un cupon de cumpărături în valoare de 1000 de euro, pentru ca premiul 3 să fie un cupon în valoare de 500 de euro. Ce este un videoclip viral? Este un videoclip care obține notorietate pe internet, prin distribuire pe website-uri și prin e-mail. Care e caracteristica pe care trebuie să o aibă aceste videoclipuri? Umorul. Nu neapărat una definitorie, spun organizatorii, dar ar fi ideal, pentru că știm, într-o societate în care zâmbim din ce în ce mai rar, e nevoie, măcar atunci când accesăm internetul, să zâmbim, dar un umor, bineînțeles, de calitate. Cum puteți să participați? Accesați până pe 30 noiembrie și completați formularul de înscriere. Pe 30 noiembrie la ora 24 este data limită. Luați legătura, așa cum spuneam, pe internet, căutați Centrul Național Europass. Este o șansă de care sperăm să profitați. Un alt eveniment, ediția 14-a Festivalului Național de Arte pentru Liceeni, LICART, a debutat cu deschiderea înscrierilor pe 1 octombrie. Deja au trecut, iată, două săptămâni, dar mai aveți timp. Cei care își doresc se pot înscrie online la adresa www.licart.ro, la secțiunile poezie și fotografie, cu cele patru categorii ale sale, alb, negru, portret, verde și diverse. Succes și acelora care își doresc să participe la această 14-a ediție a Festivalului Național de Arte pentru Liceeni. Și să mai spunem că s-a dat startul deja la competițiile care sunt organizate în vederea stimulării, să spunem așa, educației pentru un mediu curat. Sunt mai multe proiecte naționale, proiectul 4 la Eco, proiectul Eco Fotografia Anului, de asemenea proiecte internaționale Eco Școala, Să învățăm despre pădure, Tineri Reporter pentru Mediul Înconjurător. Probabil că majoritatea școlilor știu despre ce este vorba. Așa cum spuneam, se încearcă o educație pentru un mediu curat în diferite modalități, cât mai atractive pentru elevi, dar și pentru profesori. Puteți afla mai multe informații de pe site-ul CCDG. Termenele limită vă permit înscrierea încă în concurs până pe 30 noiembrie, unul din termene, 20 noiembrie, 15 martie, timp suficient pentru toți aceia care vor să desfășoare astfel de activități. Și să mai spunem că județul Suceava este un județ fruntaș, cel puțin, la astfel de competiții care își doresc o educație a tinerilor pentru protejarea naturii, ceea ce este un motiv de bucurie, cel puțin la nivel teoretic. Nu știm dacă lucrurile se întâmplă și practic așa cum ne-am dorit, dacă există în județul Suceava o deschidere mai mare, un respect, să spunem așa, sporit prin aceste proiecte. Sperăm că este așa. O să aflăm și în discuția din seara aceasta și despre succesul pe care l-au aceste programe și despre alte lucruri care se întâmplă în învățământul sucevean de la invitatul din seara aceasta. Îi spun bună seara și bine ați venit doamnei inspector școlar Mariana Drumea. Bună seara! Doamna inspector este în seara aceasta prezentă în calitate de purtător de cuvânt al inspectoratului școlar al județului Suceava. Vă doresc mult succes în această calitate și să dați mai vești bune, cel puțin în privința rezultatelor elevilor și, bineînțeles, a cadrelor didactice, pentru că sunt în foarte strânsă legătură. Așa ne dorim. Și pentru că vorbeam de rezultate pe care le înregistrăm la nivel de județ și la nivelul fiecărei școli,
Circulă așa un zvon, de fapt nu cred că mai este un zvon, ci e chiar o certitudine, faptul că în curând școlile din județul Suceava, mai multe școli, 58 cred, vor beneficia în mod gratuit de o evaluare din partea ARACIP-ului. O să spuneți dumneavoastră, o să explicați respectatorilor ce este ARACIP-ul. Și sunt convinsă că mulți profesori ar vrea să știe mai exact în ce va consta această evaluare și dacă inspectoratul va reuși nu numai să se alăture, să spunem așa, inițiativei de a evalua activitatea cadrelor didactice și a rezultatelor școlii, ci și să nu doar să evalueze, ci și să îndrume. Pentru că, de fapt, nu? Acesta este scopul oricărui inspectorat școlar, să și îndrume cadrele didactice și acolo unde se înregistrează, să spunem, probleme, să ajute sau să dea sfaturi în direcția îmbunătățirii rezultatelor. Haideți să o luăm așa cu începutul. Da. Sunt mai multe idei pe care mi le-ați lansat acum. Începând de la ceea ce înseamnă evaluările periodice pe care toate unitățile de învățământ din sistemul național trebuie să le parcurgă conform legislației în vigoare cunoscută de acum din 2006-2007, din 5 în 5 ani. E vorba de evaluarea periodică ce trebuie să stabilească nivelul de calitate oferit de unitatea de învățământ și raportarea la standardele naționale de calitate. Vorbeați mai devreme că astăzi este ziua mondială a standardizării și mă gândeam că, iată, nu e întâmplător că vorbim despre acest lucru și că este important să ne raportăm la niște standarde obligatorii pe care noi, ca unități de învățământ, trebuie să le avem în vedere, fiind instituții publice care, nu-i așa, sunt în serviciu comunităților în care funcționează, ele trebuie din timp în timp să dea socoteală, să spun așa, referitor la modul în care își realizează activitatea. Spune că nu este o găselință așa a sistemului de învățământ românesc. Aceste standarde există în orice țară civilizată și instituțiile publice trebuie să se raporteze la ele. Exact. Pentru că prima dată când a apărut această idee, toată lumea s-a speriat și a zis, ei, încă un control, încă cineva care să vină să ne verifice la multitudinea de hârtii pe care trebuie să le facem pe lângă activitatea la catedră. Nu e chiar așa. Și e firesc să existe anumite standarde la care să ne raportăm activitatea. Numai că eu mă gândesc așa, aceste evaluări nu neapărat au scopul de a cere socoteală, nu? Instituțiilor în privința ceea ce fac, ci încearcă să ofere publicului larg, comunității, așa cum ați spus cele care trebuie să, școala trebuie să răspundă, nu? Intereselor comunității și atunci trebuie să știe fiecare părinte, să spunem, școala spre care eu vreau să mă îndrept, unde se situează într-un clasament. Asta e scopul? Unul dintre ele este tocmai această certificare a calității oferite de unitatea respectivă de învățământ și, într-adevăr, informarea beneficiarilor, implicit a părinților, despre ceea ce oferă școala și cum certifică un evaluator extern modul în care școala își desfășoară activitatea. În urma evaluării se eliberează un atestat de calitate în care sunt menționate niște calificative pe anumite domenii verificate de instituția despre care vorbeam. Acel atestat trebuie făcut public de fiecare unitate de învățământ și, într-adevăr, poate fi consultat de părinți, de comunitatea locală, de cei interesați, care vor să opteze pentru un anumit tip de școală mai potrivit, nu-i așa, copilului fiecăruia. Mai era o idee pe care vroiam să o punctez. Ați amintit despre rolul de îndrumare al inspectoratului școlar și vroiam într-adevăr să fac o diferență și o precizare în ceea ce înseamnă activitatea noastră de control a inspectoratului școlar, adică diferența dintre inspecția școlară și evaluarea ARACIP. Eu cred un subiect destul de interesant acesta cu evaluarea și îndrumarea și o să-l abordăm mai pe larg după un scurt moment de publicitate și titlurile știrilor de la ora 19.
care am revenit în curtea școlii cu invitatul din seara aceasta, doamna inspector școlar Mariana Drumea, purtătorul de cuvânt al Inspectoratului Școlar al Județului Suceava, cu care ne-am propus în seara aceasta să discutăm despre evaluările care au loc periodic în sistemul de învățământ. De data aceasta, mai exact, să ne referim la aceste verificări care se apropie din partea Aracipului. În perioada imediat următoare, spuneam că 58 de unități școlare din județul Suceava vor fi verificate. Oprisem discuția la momentul la care încercați să faceți o distinție între activitatea de control și îndrumarea inspectoratului. Da. Spuneam că activitatea de inspecție școlară presupune în primul rând îndrumare, așa cum ați accentuat, și apoi control. Evaluarea Aracip înseamnă o constatare simplă a realizării respectivelor standarde. Aracip sau, mă rog, experții care vor veni în unitățile respective nu au voie să dea îndrumări, să facă niciun fel de aprecieri, doar să verifice, să constate situația de fapt și să raporteze situația existentă școală la standard, acordând pe o scară un anumit calificativ pentru un anumit domeniu. Inspectoratul școlar este cel care realizează mai întâi îndrumarea, consilierea și abia apoi controlul și feedback-ul implicit. Spuneam că mai este o perioadă până ce vor veni acești reprezentanți în județ și vor acorda calificative școlilor. În ce va consta această îndrumare, să spunem? Vor fi reprezentanții fiecărei școli care se vor întâlni cu... Da. Sunt mai multe componente aici. Cele 58 de unități școlare care vor intra în evaluare sunt un pic finanțate din surse diferite. Problema principală a evaluărilor periodice, dacă stăm să ne gândim că din 2007 până în 2014 sunt mai mult de 5 ani și școlile totuși nu au fost evaluate, a fost, desigur, vorba de situația financiară, restricțiile bugetare cunoscute ale unităților de învățământ. Evaluarea, prin lege, presupune achitarea unei taxe de evaluare, iar școala să ceară acest lucru. Școlile nu au cerut și atunci Ministerul Educației Naționale, undeva anul trecut școlar, a solicitat tuturor inspectoratelor școlare o listă cu unitățile de învățământ care se încadrează în aceste termene de a fi evaluate periodic. La nivelul județului Suceava am identificat aceste unități, vorba de aproximativ 140 de unități de învățământ din cele 200 și din rețeaua noastră școlară. Restul au fost fie evaluate într-un proiect anterior în 2011, aproximativ 31 de unități, iar altele, e vorba de liceele tehnologice, au trecut prin diverse evaluări în momentul în care și-au autorizat noi calificări specializări profesionale și atunci, fiind văzute de acești evaluatori, nu era o prioritate pentru minister în momentul acesta. Ei bine, din aceste 140 de unități pe care Inspectoratul Școlar Suceava le-a transmis la minister, au fost selectate de către Ministerul Educației 12 unități pe care le vor fi finanțate de la bugetul ministerului pentru evaluare în acest an școlar, iar 46 de unități vor fi finanțate prin două proiecte strategice, prin fonduri făcute pe fonduri europene, de către Aracip. Ceea ce e de reținut e că cele 58 de unități școlare vor fi evaluate. Vor fi evaluate categoric, da, iar în ceea ce privește partea de îndrumare și de pregătire a acestor vizite, cele 46 de școli care sunt evaluate și intră în proiectele Aracip vor parcurge niște programe de formare, niște cursuri organizate de asemenea de instituția care realizează evaluarea. E vorba de două persoane din fiecare unitate de învățământ, doi membri ai comisiilor de calitate din unitățile respective. Iar noi, ca inspectorat școlar, după perioada de derulare a acestor cursuri, pe care o estimăm undeva între lunile octombrie-noiembrie 2014, acum în intervalul imediat următor, vom încerca, la sfârșitul primului semestru, începând luna ianuarie, să realizăm o serie de întâlniri de lucru cu reprezentanții ai școlilor, însemnând directorul școlii, pentru că este, nu-i așa, direct interesat de calitatea educației și chiar responsabil de calitatea educației
educației pe care o oferă unitatea respectivă și reprezentanța inspectoratului școlar. O să încercăm să invităm colegi directori care au parcurs astfel de evaluări pentru a împărtăși din experiența domniilor lor și a încuraja, sper, pe cei care urmează să intre în evaluare în semestrul al doilea. Da, să spunem că n-ar trebui să fie așa un baubau pentru școli această evaluare, nu? Pentru că, așa cum a zis, scopul nu este, știu eu, sau nu vine nimeni rău intenționat, ci doar pentru a stabili pe baza unor standarde unde se situează o unitate școlară. Pe de altă parte, am senzația că de fiecare dată când se anunță un astfel de control, toată lumea intră în panică, începe să facă hârtii, toată lumea e foarte agitată și supărată, uite, iarăși am de făcut și asta, și asta, și asta, și asta, vin tot felul de directive din partea directorului, din partea responsabilului de comisie metodică și învățătorul acela de la clasă sau profesorul, care trebuie să-și pregătească lecția pentru a doua zi, are de corectat o sumedenie de caiete, de făcut teste, fișe și așa mai departe, intră în panică, pentru că mai are de făcut o sumedenie de alte hârtii. Chiar așa este dorința de mare a celor care vor veni să vadă hârtii, mormane întregi de hârtii, sau nu e chiar așa? Trebuie să ne gândim întâi la timpul fizic pe care l-au două persoane într-un anumit interval în care au o agendă foarte încărcată care cuprinde interviuri cu părinți, cu elevi, cu consiliul de administrație, cu cadrele didactice, cuprinde asistențe la lecții, cuprinde vizitarea tuturor spațiilor școlare, cuprinde tot felul de observări ale activităților și verificări în tot ceea ce înseamnă activitatea curentă a școlii, cât timp poate să rămână pentru verificarea amănunțită a, ce știu eu, câte mormane de documente. Într-adevăr, există această etichetă, de ce să nu o spunem, ARACIP înseamnă hârtii, mormane de hârtii, că, mă rog, mulți dintre colegii noștri mi-au adus această problemă în atenție, trebuie să recunosc, trebuie să facem foarte multe hârtii. Și atunci le-am recomandat, haideți să începem să elaborăm documente, să nu mai facem hârtii și să facem documente, să elaborăm acele documente care ne sunt necesare, să le avem într-un singur loc în școală, acolo unde le folosim și unde nouă ne sunt utile, și mai departe să încercăm să limităm lucrurile la ceea ce este necesar și la ceea ce este menționat în legislația pe care noi o cunoaștem. Referitor la această etichetare a ARACIP-ului înseamnă control de documente excesiv, cred că a pornit de la primele momente ale intrării experților ARACIP în școlile românești, când se făceau doar autorizări pentru noi calificări, specializări profesionale în licee. O autorizare se face pentru un nivel de învățământ sau pentru o școală care nu funcționează încă. Prin urmare, într-o vizită de autorizare, nu ai ce să verifici decât niște spații școlare și niște documente pe care școala respectivă și le pregătește, proiectează activitatea pe care urmează să o desfășoare și atunci ei trebuie să se convingă că el știe ce înseamnă să desfășoare o activitate și să respecte un curriculum național. Într-adevăr, autorizare înseamnă control de documente. Mergând mai departe în alte tipuri de evaluări, care înseamnă acreditare și această evaluare periodică, există inclusiv precizări scrise pe care anul trecut le-am transmis în școli și o să o mai fac în continuare, cel puțin în școlile implicate în proiectele de care vorbim. Au existat precizări scrise ale conducerii ARACIP care au spus și au recomandat directorilor de școli evaluate să urmărească activitatea experților care vor veni să facă evaluarea, domniile lor având ca timp de lucru 80% dintre activități să fie activități de observare directă și 20% din timpul alocat vizitei să fie alocat verificării diferitelor tipuri de documente. Deci e foarte important ca directorii să fie la curent, să se informeze. Absolut. Și să știe acest lucru, că 80% vor fi observate activitățile. Sigur. Bănuiesc că în acești 80% te intră și interviurile cu părinții, da? Pentru că e important, ne privesc și părinți, numai cadre didactice. Eu cred că
De fapt, asta e chiar cel mai important, care este feedback-ul din partea părinților, din partea comunității. Cum reușește acea școală să răspundă așteptărilor comunității? Am avut o situație, exact cum spuneți dumneavoastră, o evaluare a RACIF într-o școală din mediul rural, unde nu pot să spun că existau niște sisteme de securitate ale elevilor extraordinare și unde trebuia evaluat, sigur, asigurarea securității elevilor. Era chestiuni normale, camere exterioare, împrejmuirea spațiului școlar, dar nu mai mult decât atât pe perioada zilei. Însă am avut un expert RACIF suficient de echilibrat, care a discutat cu părinții și cu copiii din școala respectivă și toți au spus cu seninătate că ei se simt în siguranță în școală, nu au nicio problemă în privința asta. Și atunci a fost validat faptul că școala respectivă asigură securitatea elevilor săi. Da, și e important, eu zic, și pentru părinți să știe că în astfel de evaluări contează părerea lor. Absolut. Și că se ține cont și poate în felul acesta și directorii acolo unde e cazul, pentru că se întâmplă marea majoritate să se încerce să se răspundă așteptărilor părinților, să nu spunem acum că 100% chiar se reușește, că ar fi ideal să se răspundă așteptărilor părinților. Știu că sunt tot felul de dorințe mai puțin realizabile în sistemul de învățământ românesc, legat de activitățile after school, de activitățile extrașcolare, unde mai sunt minusuri, să zicem așa, în dreptul comunicării între director și părinți. Dar e important, așa cum spuneam, să știe părinții că părerea lor contează, iar pentru cadrele didactice e important să știe că aceste evaluări ar trebui să constea 80% în observarea activităților, a ceea ce se întâmplă în școală, și 20% verificarea hârtiilor. Acum să nu se înțeleagă că încurajăm, știu eu, o lipsă de seriozitate în completarea documentelor care chiar sunt utile în activitatea didactică. Apropo de documente utile, de asemenea vă spuneam că RACIF, încercând să-și reglementeze situația documentelor, a mai publicat și o listă a documentelor care sunt verificate în evaluările RACIF. Există o listă foarte clară, transmisă printr-un comunicat încă din 2012, comunicat care de asemenea a fost transmis unităților de școlare din județul Suceava atunci când el a fost emis și care va fi readus în atenția lor. Lista documentelor pe care trebuie să le pregătească școala pentru o vizită de evaluare, iar în dreptul fiecărui document este menționată și baza legală pentru elaborarea și existența lui în școală. Da, să spunem că am trecut de momentul acesta și tragem linie, aflăm că o școală a primit calificativ, se primește calificativ? Se primesc mai multe calificative pe 24 de indicatori din standardul de referință. Sunt indicatori din toate cele trei domenii de calitate, vorbim de capacitatea instituțională, vorbim de eficacitate educațională, mai mulți indicatori de acolo referitori, spre exemplu, la planificarea activității școlare, la realizarea curriculumului, la evaluarea elevilor, evaluarea cadrelor didactice, activitatea managerială, proiectarea managerială și acest sistem. Pentru fiecare din cei 24 de indicatori se primește câte un calificativ menționat pe atestatul respectiv. Nu se face o medie și se spune școala... Cred că se face un punctaj, se alocă câte un punctaj fiecărui indicator și se poate face un punctaj, dar care nu știu ce ne-ar putea spune decât dacă am avea o imagine completă și am putea să avem o ierarhizare pe baza acestor punctaje. În rest... Există șansa ca vreo școală să rămână, să spunem așa, codigentă la această evaluare? Adică să fie sub limite? Ce se poate întâmpla? Se poate întâmpla ca o școală la unul sau, eu știu, doi sau un număr de indicatori să mă obțină calificativul de satisfăcător. Care calificativ satisfăcător înseamnă că școala funcționează absolut normal, în limite legale. Iarăși un lucru greu de acceptat de colegii noștri, care consideră că toți trebuie să ne situăm, nu-i așa, într-o zonă de foarte bine sau chiar mai mult. Dar trebuie să înțelegem lucrul acesta, că acest nivel de calitate definit prin calificativul satisfăcător înseamnă că funcționăm absolut normal în condiții legale. Ei bine, se poate întâmpla ca școala să aibă foarte bine la un indicator și să aibă nesatisfăcător, pentru că nu a reușit, nu se poate să faci totul la superlativ, la un anume indicator.
În acest caz se dă un termen, școala are posibilitatea de a-și face un plan de îmbunătățire, de a propune câteva acțiuni pe care și le asumă, de a-și modifica, de a-și remedia, în măsura în care permit resursele și voința, acest indicator și se revine în evaluare pentru a verifica progresele realizate. Așadar, nu e chiar atât de grav acest control care se preconizează din partea RACIP. Cele 58 de unități școlare trebuie să-și continue activitatea instructiv-educativă. Absolut. În ritmul în care... Este normal să o facă. Exact. Și să sperăm că toată lumea va beneficia, să spunem, de pe urma acestui control, pentru că va ști unde se situează, ce trebuie îmbunătățit și... știu eu, să-și dorească să fie și mai bine. Eu vă mulțumesc pentru prezența din seara aceasta. N-am reușit să vorbim alte, să atingem alte subiecte. Sunt convinsă că veți reveni în curtea școlii. Astăzi ne-a referit doar la ceea ce înseamnă RACIP, pentru că era o problemă sau un subiect de discuție destul de des întâlnit acum în această perioadă. Încă o dată vă mulțumesc pentru modul în care ați abordat subiectul și ați făcut, poate, sper, să înțeleagă pe cei care ne privesc că e important să privim lucrurile un pic mai relaxat în privința, să spunem așa, a hârtiilor care sunt în exces și să ne focusăm spre acele hârtii care ne ajută cu adevărat, să înțeleagă și părinții că rolul lor în acest proces instructiv-educativ e foarte important, că trebuie să fie partener real, să-și exprime, să spunem, așteptările și școala, bineînțeles, să încerce să răspunde acestor așteptări. Încă o dată vă mulțumesc. Vă mulțumesc și eu pentru invitație și transmit colegilor noștri din școlile care urmează a fi evaluate și sunt preocupate de această activitate în perioada imediat următoare că cea mai importantă activitate este activitatea la clasă cu elevul, iar rezultatele noastre de acolo vin. Dacă acolo lucrurile stau bine și noi ne facem datoria cu tot sufletul de cadru didactic, celelalte lucruri vor veni de la sine. Satisfacția elevilor, a părinților lor și mersul firesc al unei unități de învățământ. Da, vă mulțumesc foarte mult. Mi-au plăcut foarte mult cuvintele doamnei inspector, așa cum a încheiat. Toate demersurile pe care le facem și noi aici în curtea școlii se îndreaptă în beneficiul elevilor, pentru a avea copii performanți, copii nu cei mai buni, dar mai buni decât ieri, așa cum am mai spus. Încheiem aici întâlnirea cu doamna inspector Mariana Drumea și vă invit după un scurt moment de publicitate la o întâlnire cu un copil care își dorește și el să fie mai bun, la rubrica Talente Mari, la vârste mici. Yeah.
Da, îi spun bună seara și bine ai venit pentru prima dată în curtea școlii unei fetițe talentate și frumoase, elevă în clasa 6 la școala gimnazială Mihail Sadoveanu din Fălticeni, pe numea Niculaesei Patricia Maria. Patricia sau Patricia? Cum e? Patricia se pronunță. Patricia, bine, nu știam cum îți spun cunoscuții. Patricia, mă bucur că ai venit în seara aceasta aici. Ai dovedit prin felul cum ai cântat mai devreme că ești într-adevăr un copil talentat. Înainte însă de asta de vorbă cu tine, am să spun că această carte pe care mai devreme o prezentam telespectatorilor noștri a fost câștigată de Larionescu Ancuța, da? Cea care a fost prima care a sunat. Este o carte foarte frumoasă, ce are ca personaj principal o fetiță pe nume Lola. Spune-mi, felicitări Ancuței, o așteptăm la sediul Bucovina TV să-și ridice cartea. Spune-mi, Patricia, dacă ție îți place să citești. În primul rând, mie îmi place să citesc mai mult enciclopedii. Enciclopedii? De ce? Da. Sunt pasionată mai mult de biologie, spre animale, plante. Foarte interesant. E un domeniu care are vreo legătură cu muzica populară? Nu. Că îți plac, mă gândesc că îți plac totuși animalele, nu? Da. Din moment ce citești, așa cum spuneai, enciclopedii, muzica populară vine de undeva de la sat, unde sunt multe animale domestice și nu numai, și atunci facem așa o legătură, da. Oarecare legătură. Bine, Patricia, am înțeles că tu ești un copil foarte talentat și ai dovedit-o și în numeroasele concursuri la care ai participat, pentru că ai participat la câteva, nu, de profil. Am înțeles că ai obținut premii, diferite trofee, nu? Da. Ne spui câteva dintre ele? La festivalul concurs, fiind Forever, am câștigat marele trofeu la Piatra Neamț și este cel mai mare rezultat, da? Premiu. Cu care te mândrești. Da. Felicitări, Patricia! Îți dorești să continui în acest domeniu a muzicii populare, să te perfecționezi? Da, vreau să intru la liceul de muzică din Suceava și să merg la conservator. Da, pentru că știu că ești absolvent în primul an, nu? Al primului an la secția de canto, la Școala Populară de Arte. Ion Irimescu din Suceava. Și îți dorești așadar să devii din ce în ce mai bună, da? Da, în tot ce fac eu. Bravo, uite, mă bucur că în tot ceea ce faci și nu numai în domeniul muzicii populare. Mă bucur că ai fost prezentă în seara aceasta aici. Și eu vă mulțumesc mult. Te mai aștept și altă dată, când o să avem poate mai mult timp. Cu mare drag. Să stăm de vorbă. Îți urez mult, mult succes în tot ceea ce îți propui și la școală, pentru că ești elev, așa cum spuneam, în clasa a șasea, dar și la diferitele concursuri la care vei participa. Te invit să ne mai cânți o melodie, iar pe dumneavoastră, dragi telespectatori, după ce o să o ascultați pe Niculaesei Patricia Maria, un copil talentat, așa cum spuneam, din Fălticeni, vă invit la poveste. Înainte însă de a-mi lua la revedere, vă urez, așa cum v-am obișnuit, o săptămână ușoară și mult succes la școală!
zi mândru tarii.